fiorul ăsta calcă și pe sel. Acum, ce păcat, ce păcat, gardul s-a stricat, gardul s-a stricat. Ce păcat, ce păcat, te să vină fermierul să-l pună imediat. Vale. Dragi oameni, eu sunt Dima Dragoș și acum, din păcate, nu o să mai devin Dima Dragoș, o să devin Plushman. Da, eu sunt Andreea, că n-am apucat să mă introduc. Bun, astăzi o să facem cunoștință cu două caractere foarte îndrăgite. Personaje. Personaje. Aia e în engleză? Da. Bun, primul este singurul și inegalabilul Oiță. Oiță a fost prietenul meu de când... Oița Mimi. Ei, Oița Mimi a fost prietena mea de când exista, de mult, de mult, când a timpul a fost abia creat. Exista un domn pe care îl numea Letru Plovin. A scos-o din minte acum, vă pare eu. Petru Plovin, gata, Petru Plovin. Da, și acest Petru Plovin, nu, n-am scos-o din mintea mea, îți spun. Petru Plovin era un prieten chiar adevărat. Și am filmat atâtea clipuri alături de Oiță. Doar de Petru Plovin. Doar această Oiță mi-a rămas. Bun, și aici o să facem cunoștință. Trecem de chestiile astea mai sentimentale, că haideți că nu ne trebuie mai nouă, există, nu? Mai există unul. Avem o viață, trebuie să fim fericiți. Pe când lumea a început să avanseze și bunkerul, studioul a fost creat, existau niște băieți, îi numim acum bunkeriști. Ce? Și acești bunkeriști erau prieteni buni, dar unul dintre ei, când a pornit războiul, și-au fost alungați. Da, războiul cu testele de la școală. Un val de tsunami. De teste și de chestii de la școală. De moarte, de tot. Din păcate, au trebuit să se ducă la război. Și n-au mai fost. Au luat note proaste. Vreodată în buncăr. Și acest ursuleț este a unui dintre... Amintirea. Amintirea lui. Bun. Alungați, nu mă refer că i-am alungat noi, nu... Au mers la război. Andreea! Fără rău, dar simt cum se pierd banii numai cât sar cu oaia asta peste ce-o fi aia. Bun, hai începe. Ok. Joi, 23 mai, la ora 18 fix, va fi film de cinematică. Astă seară dansăm în familie. O proiecție de film la Ateneul Popular Maior Gheorghe Pastia. Ora 22 va fi concert Florentina Corogianu și Sorin Borzos. Invitat special Daniel Iancu, muzică folk la Havana Focșani. Vineri pe 24 mai, între 13 fix și 17:30 va fi simpozionul Bordeș Brâncoveanu, comunicări științifice, activități culturale, educative și artistice. La ora 13 fix va fi la Biserica Adormirea Maicii Domnului din Bordeș, iar între 14:30 și 17:30 va fi la Căminul Cultural Bordeș, la 25 de kilometri de Focșani. La ora 22 avem karaoke party cu Heliu la Havana Focșani. Cu Heliu? Mă scuzați, credeam că-i nume, dar Heliu de la gaz. Așa am crezut și eu. Da, am crezut prima dată că-i nume, dar... Da, se pare că aici sunt singur. Imaginați să ia cineva, să ia un balon de la cu Heliu și își face odată vocea de aia, vocea de aia subțire și începe să cânte. Da. Of, nu vreau să-mi imaginez. Oh, vreau eu, și de ce? De ce? Pentru că râsul meu malefic ar suna mult mai normal. Bun! Dacă tot am vorbit de râs malefic... Nu, ești prea mic ca să mergi la Havana, Dragoș, nu te las să intri. Ascultați. Bun, vă rog să dați sonorul mai mic din momentele astea. Tu. Să sperăm că ați dat sonorul mai mic. Mai întâi, să vină la fanfare în Francia.ro! Tu.
atunci dacă continuăm. Și acum încă să dați sunetul la cât de minim se poate. Imaginați-vă că nu pot să dau sunetul mai încet. Parcă avem... păcat că nu mai e Andreea, că Andreea avea creștenale. Sâmbătă pe 25 mai la ora 11 fix va fi pitoresc și tainic la, Alejandro, Alexandru Vlăfuță și Calistrat Hogaș, eveniment cultural-educațional la Muzeul Memorial Alexandru Vlăfuță de la Dragosloveni la 18 km de Mocșani. Mi-e furat! Ce aveam de gând să fac? Așa că, dragi oameni, dați sonorul mic și pregătiți. Dragosloveni. Gata, vocea mea. Aoleu, Doamne. Nu mai zic că e un comentariu de asta așa mai urât să vocea mea e moartă. Gata. Continuă, Dragoș. La ora 20 avem Saturday Night Party la Rincon Focșani. La ora 22 fix va fi petrecerea brățărilor la Havana Focșani. Duminică pe 26 mai la ora 19 avem If Prieteni Imaginari. Film avant-premieră Happy Cinema Focșani. Bun! Și acum evenimentul cel mai special. Întâi vrem să-i mulțumim sponsorului de astăzi, Valentin Dimanos, Valentinos Dimanos, care acum și-a scos un teanc mare de bani cu care cred că posibil vrea să se mândrească, dar din păcate această tentativă n-a funcționat. Da, pentru asta că am și mai puțin în portofelul meu. Bun, vreau doar să-i mulțumim pentru că ne-a dat acest disc de 100, acest SSD de 120 de GB care probabil va fi pe jumătate stricat după experimentele noastre. Da, știți noastre. Cum vin și eu cu 7 lei am râs din ghiozdan, dar nu mai zicem. Mai ales după evenimentele care v-au spart urechile, acum să vină și un cântec de leagăn. Oiță, sargardu, și-un ursuleț cade pe el. Oița sare peste gardul dărbat, dar ursul fioros calcă și pe sel. Acum, ce păcat, ce păcat, gardul s-a stricat, gardul s-a stricat. Ce păcat, ce păcat, de să vină fermierul să-l pună imediat. Vale, mă duc. Să vină pe mașina! Și l-a reparat! Vale, și l-a pus la loc! Și acum oița sare din nou! Gata. Oița sare, sare foarte tare! Și e fericită că are un gard nou! Dar o să fie oros, vrea să o prindă! Și merge după ea! Și se izbește de gard. Upsi, ce s-a întâmplat? Ursul mare și fioros s-a stricat. Au fugit 50 de lei, băieți și fete, lăsând asta la o parte. Vale, am o întrebare. Cumva iau scaunul și mă duc să iau astea, mănușile de vot, să ți le dau ție. Bun. Și cum oaia a rămas fără gard și fără urs, a început să sare peste ursul fioros. Oaia sare peste urs, oaia sare peste urs. Și fermierul a făcut o friptură bună din el, el se pregătește să mânce bine din el. Tra-la-la-la-la! Să prind de cântat. Tra-la-la-la-la. Pam-pam-pam-pam. Mulțumesc. Meu. Mulțumesc. Și urechea m-a explodat. Mulțumesc.
Nu știu cum să fac plecăciune cu degetele. Da, uite așa, plecăciune și gata. Da. Băi și fete, ne revedem data viitoare la un nou episod. Ia la fel cu ce va fi mai interesant și ce se va întâmpla în weekendul următor. Ne revedem data viitoare. La revedere! Bună! Învrâncea.ro, informații utile din județul tău. Falit Software, servicii informatice din 2012.